Bună dragilor și bine ați venit la o nouă citire. De această dată vă invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să vedem ce urmează în viața ta din momentul în care vizionezi acest videoclip. O să te rog să iei de aici doar mesajele care ți se potrivesc, pentru că este o citire generală. Wow! Aici văd clar că tu ai parte de un succes foarte mare pentru sufletul tău. Da? Văd aici foarte clar faptul că în momentul de față ai legătură cu o persoană care ori este mai tânără, ori este o persoană care are un aspect fizic mai tânăr. Niște vești bune care vin din zona carierei tale, mai văd aici, dar și o posibilă călătorie pe care o poți face. Da? Este clar aici faptul că dacă ai întrebat de dragoste și ești o persoană singură, să știi că apare cineva, apare pentru că tu te afli într-o perioadă de vindecare, te afli într-o perioadă foarte bună. Și văd de asemenea o veste, un mesaj pe care îl primești din zona locului de muncă, din zona profesională și care să știi că te ajută enorm de mult, care te ghidează, care te ajută să crești, da? E o bucurie de care ai parte. Mai văd aici o persoană mai tânără, ușor mai brunetă, care te ajută, care te sprijină, dar de asemenea văd și o pasiune foarte mare pe care tu o ai pentru ceva anume. Deci dacă vrei să faci o schimbare aici, pe locul de muncă, în relația ta, să știi că aici răspunsul este da. Deci ai foarte multă susținere, văd foarte mult succes. Pentru cei singuri, vedeți că poate să apară o nouă persoană de pe zona internetului. Hai să vedem mai departe. Mai departe, wow, deci voi aici aveți un succes, aveți un noroc foarte, foarte mare. Totul se petrece ca o nebunie pentru voi. Aveți un salt foarte puternic, o bucurie, un succes mare, mare, mare pe zona profesională. Pentru cei mai mulți dintre voi. Văd un nou început extrem de frumos. Dacă ați întrebat de o relație, aici văd că aveți discuții foarte serioase și discuții productive, pozitive, care, dragii mei, să știți că au legătură ori cu un copil, da? Pentru cei care vă doriți sau pentru cei care aveți deja un copil, sau are legătură cu un nou vibe al relației. Pentru cei singuri, e clar aici mesajul că apare cineva, deci apare o nouă persoană pentru tine. Se schimbă ceva în bine. Treci printr-o transformare uriașă, absolut uriașă. Și poate este ceva ce ține de intuiția ta, de spiritualitatea ta. Văd o femeie și un bărbat care te susțin, care îți sunt alături, care te ghidează. Dacă te afli într-o relație, să știi că aceasta evoluează într-un sens foarte pozitiv, iar dacă ești o persoană singură, apare cineva, nu este o persoană din trecut, atenție, deci e o nouă persoană care are gânduri serioase cu tine. Mai departe, văd aici o provocare care apare pentru cei mai mulți dintre voi și se vede foarte puternic faptul că reușești să culegi niște roade, deci reușești să faci o schimbare care îți aduce lucruri foarte pozitive. Foarte interesant. Deci tu aici devii foarte cunoscut, foarte apreciat la locul de muncă. În general, în viața ta. Dacă e vorba de o relație, aici văd că lucrurile merg spre o direcție foarte pozitivă și de asemenea se vede foarte clar aici o călătorie pe care o faceți cu această persoană. O călătorie pentru a vă distra, pentru a vă simți bine și de asemenea văd pe cineva care ia o decizie foarte importantă. Ceva se schimbă, ceva se transformă pentru voi. Mai văd aici un bărbat cu ochii verzi, poate cu părul închis la culoare, care vă gândești, da?
Pentru unii pur și simplu aveți parte de o persoană așa mai sensibilă, care se gândește foarte intens la voi. Foarte interesant este faptul că această persoană trece prin niște transformări foarte mari. Dacă ești bărbat, e vorba de tine și treci prin niște transformări foarte, foarte mari în momentul de față, reușești să elimini, reușești să te rupi dintr-o situație toxică în care te afli. Pentru unii poate e vorba de o despărțire sau poate e vorba de o schimbare pe care tu o faci, dar care necesită foarte mult curaj din partea ta. Să vedem mai departe ce mesaje mai avem pentru voi. Wow! Aici e clar, deci voi aici, pentru cei singuri, apare cineva. Apare cineva. Iar dacă știți că persoana din trecut se poate întoarce, atunci da, sunt șanse, însă lucrurile se schimbă la 180 de grade, se impun alte reguli, vă afișați altfel în fața celorlalți. Dacă așteptați un răspuns pe zona locului de muncă, este foarte pozitiv și reușiți să vă faceți vocea mai auzită, reușiți să deveniți mult mai siguri pe voi, reușiți să vă eliberați dintr-o anumită situație, vă înălțați, creșteți. Dacă vreți să faceți o călătorie într-o altă țară, o călătorie îndepărtată, aici iarăși răspunsul este pozitiv. Iar pentru cei care aveți legătură cu internetul, da, aici iarăși văd că vă faceți mai cunoscuți, nu știu, vă cresc persoanele care vă urmăresc, ceva aici se întâmplă pentru voi. Da. Și parcă totul pornește dintr-o situație în care tu începi să vezi lumea cu alți ochi, începi să fii deschisă, să fii mai autentic, mai autentică. În cadrul unei relații, văd aici clar că reușiți să depășiți o situație neplăcută, reușiți să vă reinventați aici și parcă relația, așa cum am spus, se schimbă la 180 de grade. Sunt niște probleme aici ale unei persoane, sunt niște probleme destul de mari, aș spune eu, pe care cineva reușește să le depășească. Probleme care țin de bani, care țin de acte pentru alții dintre voi. Și clar, deci iarăși mi se confirmă această transformare. Deci aici vă mutați undeva, schimbați ceva, vă vine cineva în vizită. Sunt niște pregătiri aici pentru ceva mare, pentru ceva special. În cadrul unui drum pe care îl faci, da, văd că ai parte de o transformare foarte mare și afli niște secrete extrem de frumoase. Afli niște informații plăcute. Dacă ai vreun examen sau... Aici e răspunsul pozitiv, să știi. Da? Și discutăm despre niște vești foarte bune pe care le primești din partea unei persoane mai tinere sau aici iarăși m-aș gândi că unii dintre voi așteptați un răspuns de undeva anume, din zona profesională. Și așa cum am spus și mai devreme, acesta este pozitiv. Deci lucrurile merg într-o direcție bună pentru voi. O să mai iau niște cărți pentru tine, special, așa simt. Da, văd aici foarte multe persoane mai tinere sau lucruri noi pe care tu vrei să le faci, da? Și care au un rol foarte, foarte important în viața ta. Aceste idei pe care le ai sau aceste persoane îți pot aduce foarte mult succes. Văd pe cineva care are de ales între niște femei. Da? Deci e o alegere importantă. De asemenea, o decizie pe care cineva o ia și care are legătură aici, să știi, cu un profesor sau care are legătură cu o relație foarte stabilă, cu o căsătorie, cu o mutare împreună. Deci sunt niște decizii aici care se iau foarte importante.
Văd o legătură cu niște persoane de stat pentru unii dintre voi și mai văd o problemă pentru o femeie, poate o problemă de sănătate sau un blocaj în care se află o femeie cu ochii verzi, cu părul mai șaten. Da? De asemenea, văd aici o schimbare foarte mare care are legătură cu o femeie brunetă, o schimbare mare care vine iarăși în urma unui drum pentru cei mai mulți dintre voi. Și văd că astfel reușiți să rezolvați ceva aici care are legătură cu o moștenire sau care are legătură chiar cu abundența voastră. Unii auziți de un divorț, de o despărțire, de o transformare mare, dar în urma unui drum pe care îl faceți. Ultima carte pentru voi, foarte frumoasă. Ultima carte vă spune faptul că deja o decizie se ia și este în favoarea voastră. Iar dacă ați întrebat de zona profesională, aici răspunsul este pozitiv. O să vă placă foarte mult ceea ce faceți pentru că apar schimbări. Da? Apar schimbări și sunt dintre cele mai pozitive. Dacă e vorba de o relație, aici văd clar faptul că relația înflorește, relația devine foarte frumoasă. Chiar pentru cei singuri, așa cum spuneam, apare o nouă persoană, dar în momentul în care apare această persoană nouă, dacă tu ești femeie și ești șatenă, cu ochii mai verzi, vezi că se produc schimbări foarte mari în viața ta. Dacă nu ești așa, atunci o schimbare mare care are legătură cu această femeie. Și pentru doamnele care sunteți brunete, la fel, văd o schimbare foarte mare, dar în bine. Repet, iar dacă sunteți bărbat, aceste două femei vă schimbă destul de mult viața. Sfatul cărților este să ascultați foarte mult intuiția voastră. Da? Să ascultați foarte mult intuiția voastră. Aici văd clar că în unele cazuri e vorba de o relație mai ascunsă, dar lucrurile se rezolvă. Și atenție puțin la un cuplu din jurul vostru, nu la cuplul vostru. Sunt alte persoane, ori din familie, ori persoane care stau în umbră și nu vorbesc mult. Hai să vedem și zodiile implicate. Și avem Rac, Leu, Berbec, Scorpion, Pești, Taur, Gemeni, Rac și cam atât, dar nu este neapărat nevoie să aveți legătură cu aceste semne zodiacale. Mai avem și Vărsător și cam atât. Vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc pentru vizionare, nu uitați să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul, să apăsați butonul de like și să ne revedem cu bine și data viitoare. Vă aștept cu drag la încă o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Să ai o zi super!